Bine ați venit! Astăzi vom discuta despre un subiect extrem de interesant. Este vorba despre de ce dorințele noastre sunt copiate. Și răspunsul îl vom avea în minutele următoare. De cele mai multe ori poate că am observat că unele dorințe pe care noi le avem s-ar putea să nu fi fost dintotdeauna ale noastre, ci să fi dorit ceva pentru că am observat acel ceva la altcineva. Fie că sunt haine, fie că sunt pantofi, fie că sunt telefoane, mașini sau alte lucruri. Ceea ce poate să fie interesant este că dorințele noastre nu întotdeauna sunt dorințele noastre originale, ci cele mai multe sunt copiate de la alții. Și prima dată acest lucru a fost cumva scos în evidență de către René Girard, un profesor de la Stanford, care a descoperit acest concept de dorință mimetică. Deci eu îmi doresc ceea ce își dorește și celălalt sau ce își dorește ceilalți. Dar, în primul rând, noi ne dorim ceea ce își dorește un anumit model. Poate să fie un model social, poate să fie o persoană anume, un actor, o persoană de succes pe care eu o văd, o cunosc sau am observat-o undeva sau am citit despre ea. Și acolo, în spatele acestei dorințe mimetice, există un întreg mecanism. Mecanismul, de fapt, el este antic. Noi, de când suntem oameni și probabil dinainte pe scara evolutivă, am avut o serie de instincte naturale. Dacă ne este foame, mâncăm, dacă ne este sete, bem, când ne frică de ceva, simțim un pericol, fugim. Dar, în legătură cu dorințele, nu avem dezvoltat o abilitate naturală. Așa că în acest domeniu, oamenii cumva au trebuit să se adapteze. Da? Ce înseamnă asta? Prin observare de lungul timpului, probabil că în grupurile de la început de oameni, unii indivizi din trib, din grup, atunci când au mâncat anumite ciuperci, au văzut că unii au murit. Da? De acolo au rămas cumva o informație că să fim atenți la ceea ce luăm, să nu încercăm absolut orice, observăm ce a funcționat bine, am luat plantele care le-au luat și alții, dar care n-au pățit nimic și s-au simțit bine. Deci, cumva, acest program legat de a copia un comportament, de a lua ceea ce eu și alții, ne duce într-o stare de siguranță, pentru că noi căutăm să rămânem într-o zonă de siguranță, unde să fim safe, da? Să nu riscăm. Pentru că, cumva, zona care e în exterior, care nu o cunoaștem, e un potențial pericol. Și deci căutăm modele, da? Persoanele din jur, oamenii de succes pe care noi îi percepem acolo în jur. Aceste persoane toate sunt niște modele și căutăm să ne orientăm. Da? Ce mașină și-a luat persoana respectivă, ce telefon și-a luat persoana respectivă, cum se îmbracă. Dar, de fapt, nu neapărat căutăm să luăm acel obiect. Nu ne dorim acel obiect pentru că este acel obiect, ci dacă stăm să analizăm mai bine, ne putem da seama că, de fapt, oamenii nu doresc lucrul acela în sine. Un telefon nu dorești pentru că este un telefon, ci pentru că acel telefon îți va da un statut. Acea mașină îți va da un statut. Modul în care te îmbraci îți dă un statut. Te face să aparții unui grup. Îți dă un soi de identitate pe care tu ți-o dorești într-un fel sau altul. Pentru că una dintre nevoile cele mai
mari pe care le au oamenii, este nevoie de apartenență, da? Vrem să aparținem unui grup. Chiar și nonconformiștii, da? Când tu ești nonconformist, nu vrei să te supui regulilor, în momentul ăla, de fapt, copiezi niște obiceiuri, copiezi o identitate a nonconformistului. Și atunci când noi vrem să luăm ceva, să ne îmbrăcăm cumva, de fapt, noi ceea ce căutăm este identitatea. Vrem cumva ca atunci când avem acel lucru, ne îmbrăcăm cu acel lucru, ne comportăm în acel fel, să stârnim o reacție în persoanele din jur, așa cum o stârnește acea persoană prin comportamentul ei sau prin ceea ce are acea persoană. Și sunt exemple destul de concrete. Da? Atunci când ne uităm la mașinile de pe stradă, fiecare mașină, în funcție de marcă și evident și de preț, stârnește o stare în cei care le privesc. Și cei care fac marketing la mașini știu lucrul ăsta. Chiar acum câteva zile văzusem un mic clip pe YouTube despre faptul că Lamborghini și o anumită mașină de la Audi sunt identice în proporție de 90%, doar că Lamborghini costă de 3 ori mai mult. Da? Deci dacă mașina aia costă nu știu cât, costă 100.000 de euro, Lamborghini costă 300.000 de euro. Ce înseamnă asta? Când tu ai un Lamborghini, îți expui vizibil bogăția. Dar ăștia nu sunt cei mai bogați. Cei mai bogați oameni probabil tind să fie mai modești, să umble cu mașini mai modeste, dar cu siguranță în garajele lor au mașini de colecție sau știu alte lucruri. Apoi, cumva, imaginea aici, în Europa, la noi, imaginea Mercedesului este o imagine a succesului. Apoi mai avem BMW-ul, care atunci când tu ești la volanul BMW, ce cauți să transmiți? Putere, agresivitate, forță. Dacă ne ducem la o mașină ca și Skoda sau ca și Dacia sau poate că Seat, acolo cumva găsim un echilibru legat de raționalitate, da? De o zonă în care persoanele tind să transmită faptul că sunt echilibrate. Apoi, dacă luăm un alt caz care e foarte răspândit, de exemplu cel al iPhone-ului. Anul trecut, Apple a avut cele mai mari vânzări din istorie. Din istorie a oricărei firme care a vândut vreodată. A avut niște vânzări colosale și vânzările astea se bazează în mare parte pe partea asta în zona de iPhone-uri. Dar practic, iPhone-urile nu sunt chiar cele mai performante telefoane. Pentru că sunt deja anumite telefoane care, la anumite capitole, sunt mai performante ca și iPhone-ele. Probabil iPhone-ele excelează în zona de filmare, de poze, așa. Sunt informații legate de acest aspect, dar de ce se vinde atât de bine iPhone-ul? Nu pentru că e performant, ci pentru că te face să aparții unui grup. Te face să aparții unui grup de artiști, de persoane speciale, de persoane care sunt fashion. Și dacă tu în grupul tău de prieteni apar cu un alt telefon decât, și mă rog, toți au câte un iPhone, dacă apar cu un telefon, nu știu, pe Android sau altceva, ești un element suspect acolo. Probabil vei fi forțat, vei fi presat, există o presiune socială care te va forța să adopți și tu un iPhone, chiar dacă e mai vechi. Și, desigur, în momentul în care ai iPhone și tu ești un artist. Apoi, cum putem face?
Hai să vedem un alt exemplu. Hai să vedem un alt exemplu care mi-am adus aminte de un alt exemplu când suntem la restaurant. Pentru că mi se întâmplă și mie, cu siguranță vi se întâmplă și vouă. Mergem la restaurant și vrem să alegem ceva. De cele mai multe ori tind să întreb pe cei care servește dacă ce e special acolo, dacă e, de exemplu, la o pizza, dacă are salam italian, dacă e cu ingrediente din Italia, sau care e cea mai bună, ce-mi recomandă, ce-mi recomandați? Și persoana îmi recomandă, nu știu, ceea ce se gândește ea că e ok. Sau poate că îmi va recomanda ceva mai scump din produsele care le au acolo. Apoi, un alt lucru care mi-aduc aminte că l-am mai făcut de-a lungul timpului și probabil și alții mai fac lucruri de genul ăsta, așa, probabil nu sunt singurul care mai face astfel de alegeri, mă uit câteodată să văd sau îmi scapă ochii undeva prin împrejurimi și văd o anumită mâncare care se servește și arată foarte bine și întreb ce fel de mâncare e aia? Aș vrea și eu o mâncare dintre aia. Da? Deci, practic, subconștient, tu faci aceste alegeri, da? Cauți un model pentru că el pare bun. Apoi, un alt exemplu care îl știm cu toții, cărțile care sunt bestseller. Da? Și faptul că se vinde foarte bine înseamnă că acea carte e absolut fantastică și o să vrei să o iei și tu. Da? Sau, cum era pe vremuri, erau ceva seriale și dacă tu nu știai serialul ăla, la care se uita toată lumea, practic erai un paria al societății. Deci era foarte important să-l vezi și tu. Da? Chiar dacă nu doreai întotdeauna. Apoi un alt exemplu care îl observăm e legat de social media. Social media face o presiune constantă. Social media ne arată tot timpul ce își doresc oamenii, ce fac oamenii. Și arătându-ne în mod repetat imagini cu locuri frumoase, hoteluri frumoase, piscine frumoase, începem să ne dorim și noi să facem anumite lucruri, mașini luxoase, etc. Și asta e o presiune non-stop care ajunge în subconștientul nostru, în care vedem persoane care sunt în Bali, în Dubai, în Zanzibar sau în alte locuri care sunt absolut fantastice și probabil că merită văzute cu adevărat, dar este posibil ca dorința asta de a merge acolo este de a repeta o experiență al cuiva. Și să punem și noi la rândul nostru poze, să spunem și noi la rândul nostru că am fost acolo, pentru că de fapt noi vrem să obținem starea. Nu e la fel de interesant să te duci pe o plajă din Guinea-Bissau, probabil, da? Noi, cumva, ca și oameni, în momentul ăsta al civilizației, tindem să fugim după ceva, ne dorim ceva care apare nou, există o viteză destul de mare legată de reînnoire și fugim după acel ceva. Apare o modă nouă, un telefon nou, altceva nou, da? Și ne imaginăm brusc că având acel lucru ne vom simți într-un anumit fel, vom putea să facem anumite lucruri. Mi se întâmplă și mie lucrul ăsta, am pățit, mi-aduc aminte de mai multe lucruri care le-am cumpărat având această senzație, fugind după acel ceva, reușim să-l obținem, facem un efort, reușim să-l obținem, iar după ce avem, satisfacția tinde să fie uneori foarte scurtă și ajunge de multe ori să nu utilizezi acel lucru pe care l-ai achiziționat. Da? Sau după ce l-ai achiziționat, bucuria durează destul de puțin și brusc intri din nou într-o fază de căutare în care îți
ai o nouă dorință, un nou obiectiv și începi să fugi din nou după lucrul ăla, da? Și ciclul ăsta, de fapt, e o cursă perpetuă în care noi fugim după satisfacții, fugim după dorințe, după obiecte, după lucruri sau după experiențe care, până la urmă, poate că nici nu ne satisfac atât de mult. O să vă sugerez mai încolo ce putem să facem ca să evităm unele dorințe care poate că nu sunt coerente cu noi. Ce mai poate să fie? Mai există o capcană. Când toți își cumpără ceva, noi putem să avem frica asta că am putea să rămânem fără acel ceva care și-l ia toată lumea și doar noi nu o să-l avem. Da? Sau un alt exemplu care îl vedem, da? Atunci când mergem la un restaurant, da? Te duci în București, în centru vechi. Ok, la unul dintre restaurante vezi că e o mulțime de lume acolo și la un alt restaurant pe cealaltă parte vezi că nu este nimeni care stă la mese. Tendința este să te duci acolo unde mai sunt oameni, fără să te gândești prea mult. Ca să te duci în loc unde nu sunt oameni, îți trebuie un pic de curaj. Da? Zici, hai să încercăm aici, hai să încercăm și restaurantul ăsta. Ce contează? Ok, că după ce începe să fie o masă, două ocupate, vin oameni și acolo. Și cumva ajungem într-o situație în care ajungem să cumpărăm lucruri de care nu avem nevoie, uneori cu bani care nu-i avem, care sunt împrumutați de pe carduri, ca să impresionăm oameni care nici nu-i cunoaștem sau nici nu-i plăcem, nu ne plac. Și faptul că ne luăm anumite lucruri, cumva, ne face să credem că putem să fim autentici. Dar și când noi credem că suntem autentici, tot există un risc acolo de a fi unic, dar de a semăna cu ceilalți care sunt autentici. Cumva, e foarte bine, într-un anumit fel, faptul că reușim să copiem. Întrebarea este, atunci când copiem ceva, când ne dorim ceva, de ce o facem? Și putem să găsim o soluție practică la povestea asta, să ne punem niște întrebări. Când avem o dorință, când apare un televizor nou, da? Cu o rată de refresh și mai mare, da? Sau un telefon mai nou care are câțiva pixeli în plus, da? Sau un alt procesor absolut fantastic. Și când am această dorință, mă întreb, dar de ce vreau cu adevărat lucrul ăla? Am văzut pe cineva? Ce îmi va da acel lucru în momentul în care eu îl am? Da? Și aici, atunci când noi ne punem întrebări, ne vor veni și răspunsuri. Uneori vor veni răspunsuri că, ok, lucrul ăla o să mă ajute într-un anumit fel anume, sau alteori îți vei da seama că nu îți este necesar acel lucru și că doar ai văzut pe cineva sau ai văzut într-o reclamă, da? Și ai văzut în acea reclamă cum persoana respectivă se simte într-un anumit fel având acel obiect, lucru, situație. Apoi ne mai putem imagina, mai putem face un exercițiu de imaginație foarte frumos. Dacă acel lucru, acel obiect ni l-am dorit, dacă noi nu l-am arătat la nimeni, dacă am fi pe o insulă izolată, dar la ce mi-ar servi acel lucru? Fără să-l arăt nimănuia, fără să postez pe vreo rețea de socializare, fără să știe nimeni dacă l-am sau nu acel lucru. Mi-ar mai trebui acel lucru? Sau doar vreau ca să impresionez? Sau doar vreau să copiez pe cineva? Chiar îmi trebuie așa ceva? Apoi, ce mai putem să facem?
este un alt exercițiu foarte interesant să așteptăm, să facem o pauză. Din momentul în care vedem acel lucru și îl dorim, să zic, băi, las câteva zile, o zi, 7 zile, 30 de zile, înainte să fac o achiziție, să iau ceva. Pentru că, de multe ori, impulsul ăsta, dorința, trece. Pentru că s-ar putea să nu fie chiar o necesitate adevărată. Acest exercițiu cu partea asta de așteptare este un exercițiu care cred eu că e destul de bun. Îmi propun ca și eu să îl aplic tura următoare când am un impuls foarte puternic ca să cumpăr ceva. Deci, dacă ar fi să tragem o concluzie, putem să fim mai conștienți decât până acum atunci când ne dorim ceva. Să ne dăm seama dacă e o dorință care este strict a noastră, dacă e o dorință care e legată de faptul că are altcineva acel lucru, dacă e o dorință care ne poate ajuta în vreun fel sau altul, ne poate da un avantaj în ceea ce facem, da? Sau nu. Iar dacă nu, poate că nu cumpărăm acel lucru, poate că nu facem acea achiziție. Ok, pentru astăzi atât. Vă doresc o seară minunată și să ne vedem cu bine.